9 mai rămâne pentru politicieni una dintre cele mai sensibile date din calendarul public al Moldovei. Pentru unii este ziua victoriei, pentru alții ziua Europei. Indiferent dacă este o zi de comemorare sau de celebrare, am încercat să aflăm ce i-ar determina să renunțe la sloganuri și să contribuie la coeziunea societății. Societatea, cum spuneți dumneavoastră, unită, trebuie respectată în primul rând. Oamenii au voie să aibă opinii diferite. Unul marchează într-un fel, altul marchează în alt fel, unul comemorează, unul dansează. Războiul din Ucraina astăzi este elementul central pe data de 9 mai. Noi și ieșim pe 9 mai să îmblăm cu balonașul la paradă, spasiba dedu za pobiedu. Președintele socialiștilor Igor Dodon susține că ziua Europei și ziua Victoriei ar trebui separate. Fostul șef de stat spune că doar cu această condiție ar participa la evenimente dedicate viitorului european. 9 mai a fost, este și va fi în Republica Moldova zi de sărbătoare. Noi trebuie să marcăm ziua Europei pe data de 8 mai, așa cum fac mai multe țări din membrii UE. Care este problema? Haideți pe 8 mai, particip și eu. Marcăm ziua Europei. Dodon ne-a explicat de ce consideră că manifestările trebuie separate. Și în aceeași zi nu ne reușește să... Dar nu e real. Haideți să spunem sincer. Sau cum să facem? Haideți de dimineață ziua Victoriei, după masă ziua Europei. Nu se reușește într-o zi. Cu atât mai mult că noi avem o mulțime de activități și în toate raioanele, o să fie marcată ziua Europei. Ziua Victoriei. Mi se pare că pacea poate uni, adică ziua Europei și 9 mai, это, собственно говоря, две стороны одной медали, они связаны друг с другом. Мир наступил после страшной войны, и с того времени Европа являлась до недавнего времени пространством мира, Европейский Союз до сих пор является пространством мира, за исключением некоторых моментов, которые были в течение 70 лет. Președintele Parlamentului Igor Grosu spune că pacea și memoria celor căzuți ar trebui să fie elementele care unesc societatea, nu o dezbină. Pacea, da, dorința de a trăi într-o societate, într-o comuniune a păcii, a stabilității, a respectului față de viața omului. Ne rugăm de sufletele celor care au murit sărmanii în acest război. Să fie o comemorare, indiferent a celor care au luptat de o parte și de o alta. Pentru că, iată, noi avem familii în care un bunel a fost mobilizat într-o armată, alt bunel în cealaltă armată. Și aici nu trebuie să-i divizăm, trebuie să-i cinstim pe toți. Același mesaj promovează și președinta Maia Sandu. În cadrul unei conferințe de presă susținută alături de vicepreședinta Comisiei Europene, Kaja Kallas, șefa statului a declarat că țara noastră comemorează victimele războiului și celebrează pacea europeană. Noi comemorăm sacrificiul a 10 de milioane de oameni care și-au pierdut viețile. Însă concomitent noi celebrăm pacea și proiectul de pace care se numește Uniunea Europeană. A vorbit la acest subiect și vicepreședinta Comisiei Europene, Kaja Kallas. Oficiala a explicat de ce în statele baltice data de 9 mai nu este percepută drept o zi a victoriei. Dacă după 9 mai, atunci când s-a încheiat războiul Stalin, ne-ar fi spus, sunteți libere, puteți continua să vă trăiți libertatea, independența, am fi celebrat și noi ziua de mai ca și ziua victoriei. Dar de un motiv că anume din această zi au început atrocități pentru țara mea, noi nu putem celebra ziua de 9 mai ca și ziua victoriei.